Învățătoarea la lecții de zoologie le spune la elevi: dragi elevi, mâine avem lecții deschise. Care ar să aducă câte o animală sau câte o pasăre care cântă, a să primească notă cuvenită. Ne-am înțeles? Tăți, am înțeles. Vine Vovca la școala Dăuța cu un șerpe. Învățătoarea să uită: Vovca, ce ai dus tu șerpele? Că șerpele nu cântă, el nu mă fâși așa. Ei, Marioana, aici șerpe meu, ați vedeți cum cântă. Nu cântă, Vovca, nu chinuie animalul. Ia uitați-vă! Ala apucă de coadă și când îl trântește odată de bancă, șerpe și ala: Vovca, nu trânti șerpele, nu chinui că el n-a scânte. Marioana, vă spun că aici scânde amugea. Și iară, poc, capul de masă, iară: măi, Vovca, nu chinuie animalul, chiar că am curge zânci din botul lui. N-ar scânte că șerpele nu cânt. Marivana, e că uitați că am eu cânt. Că n-al mai trăsnește 2 ori de bancă și odată de părete, șerpele și-a face: și așa-mi vine câteodată.